Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje vrea să-ți transmită Universul, care este situația pentru tine, pentru casă, ce urmează în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire în toată situația aceasta. Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră și bani, un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, fix cum simți, fix așa procedezi. Sau poți să asculti și ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii, să-mi spui care este cea mai potrivită variantă pentru tine. Numărul 1, piatra albastră. Numărul 2, piatra galbenă. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Numărul 1, piatra albastră. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, te invit cu drag pe noua aplicație de tarot care îmi poartă numele, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare drag acolo, oricând ai nevoie de o ghidare. Hai să vedem. Pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Se deschid greu cărțile. De ce? Ok. Cineva e cu gândul aici la o iubire de prin trecut. Bun. Văd aici faptul că ai niște prieteni foarte buni. Poate, știu eu, stai foarte mult pe zona de online. Pentru unii văd prieteni care sunt la distanță sau prieteni alături de care tu planifici să călătorești. Da? Și ce văd aici este că e cineva, uite, este o femeie aici, văd eu, care, uite, dacă ești bărbat, fie se simte atrasă de tine, fie este vorba despre o persoană care, știu eu, te apreciază, da, se simte bine alături de tine. Pentru că văd niște mesaje, niște discuții care au fost aici cu un prieten sau poate mesaje online. Pentru tine avem o iubire din trecut, poate ești cu gândul la o iubire din trecut sau s-a întors cineva în viața ta, poate să fie și un moment în care gândul tău zboară la o fostă iubire sau conștientizezi că o anumită relație este lăsată în urmă. Da. Hai să vedem ce zice și tarotul. Ce e cu vechea asta iubire? Poate este o veche pasiune pe care o reiei, poate să fie și asta. Pagubă, pierdere și noroc. E ca și cum îți dai seama că, băi, uite, m-a ferit Dumnezeu de un rău, că m-am despărțit atunci. Sau poate să fie o pagubă, o pierdere, dar care e cu mare noroc pentru tine și simt eu cu mare eliberare. Cu mare eliberare. Da. Pentru casă, văd aici un bărbat cu uniformă, da? Sau un coleg de muncă, da? Care poate ți intră în casă sau poate ai în suflet pe cineva. Este o persoană care este foarte bine organizată, știe foarte bine ce își dorește, știe foarte bine încotro să se îndrepte. Ia să vedem. Pentru casă. Organizezi ceva, mai poate să însemne pentru tine, pentru sufletul tău. Da? Văd aici, uite, un bărbat matur, un bărbat asumat, da? Și avem o veste despre un final. Deci aici e clar că ceva se închide. Poate primești o veste în legătură cu un sfârșit birocratic, poate este vorba despre o persoană care a finalizat ceva important. În curând, ceva se termină într-un drum scurt, într-un termen scurt. E ca și cum a venit timpul, a venit ceasul. Cineva îți dă un termen scurt sau într-un timp scurt se finalizează ceva. Hai să vedem. În curând. Ești lăudat, onorat și te dorește cineva. Deci, în curând, uite, te poți vedea cu o persoană care te apreciază, care ți este alături, este o persoană care îți dă vești bune, este cineva care te ghidează, care
se simte atrasă de tine, poate. Este o întâlnire rapidă sau o discuție rapidă, mai văd eu. În viitor, o nouă iubire sau o persoană necunoscută. Deci, numărul 1, tu, oricum ar fi, cunoști o nouă persoană. Aici, atenție, poate să fie un nou prieten pe care ți-l faci, o nouă cunoștință, dar este o persoană cumva de suflet. Pentru unii poate ieși de dragoste, Doamne ajută, da? Poate să apară cineva nou în viitor. Nu simt un timp anume, nu simt. Simt aici că, uite, poate să fie o persoană din altă cultură, din altă religie sau cineva care stă mult pe zona de online sau poate acolo cunoști. Pentru alții poate să însemne și o nouă pasiune, da, care apare. Hai să vedem ce e cu iubirea asta nouă. Nu e neapărat o iubire, nu știu, te îndrăgostești de un domeniu, de ceva. Da? Lacrimi, da? Avem lacrimi și conflict. Foarte interesant. Poate într-o situație în care, nu știu, ești înlăcrimat, ești agitat, fix atunci apare persoana potrivită. Mai vreau o carte. Piedici sau obstacole. Mai avem. Mai vreau o carte în viitor. Drum lung și dragoste sinceră. Da, uite aici poate fi o dragoste sinceră, da, de la drum, așa cum am intuit eu. Sau cineva care ar vrea să vină către tine, dar are niște piedici, da? Cineva care îți propune o întâlnire. Ce nu știi tu, bani sau noroc? Deci poate să fie o sumă de bani pe care o primești, poate să fie și un cadou pe care cineva ți-l pregătește, dar văd aici și o însănătoșire a cuiva și asta mai poate să fie. Ce nu știi tu e ceva legat de bani. Hai să vedem ce. O bucurie mare. Cununie, relație. Aici, nu știu, unii poate... Nu știți că cineva își dorește ceva stabil și atunci se pregătește să vină către tine, dar pentru alții poate să însemne și faptul că cineva își dorește să colaboreze cu tine, cineva își dorește să lucrați împreună la ceva și e o situație foarte valoroasă sau foarte bănoasă. Da? E cineva aici care vrea să te revadă sau cineva care abia așteaptă să te întâlnească, să-ți ofere ceva. Dar avem și o oarecare agitație. Pentru că sunt niște discuții de la bani. Da? Dar și gelozie în același timp. Pe neașteptate, un mesaj, un apel telefonic sau ceva ce se întâmplă pe zona de online. Hai să vedem. Pe neașteptate, ce mesaj primești? De la o persoană vicleană, cu bani mulți. Ia fiți voi atenți pe ofertele astea care apar online, că eu am mai spus și pe canalul meu cu Zodi că am intrat într-o perioadă timp de 20 de ani, da, până prin 2044, acum nu știu când vezi tu filmarea, dacă e după 2044, nu știu dacă mai este valabil ce zic aici, dar trebuie să fim atenți în perioada asta, da, pe zona de online, pentru că aici se pot face multe fraude, da, sau poți să fii înșelat ușor. Și eu am pățit-o că sunt conturi făcute cu numele meu, tot le-am raportat, da. În fine, nu mai comentez că anumite platforme de socializare, da, nici nu știu, au niște reguli ciudate. Deci fiți atenți, da, fiți atenți aici. Mai poate să fie, uite, și cineva care vrea să-ți facă o surpriză. Da, uite, văd un bărbat mai tânăr cu niște noutăți plăcute. Da? O veste bună pe care o primești. O companie plăcută.
Și ce o să te mire? O regină de gheață, o femeie, nu știu, care e separată, e divorțată, este o femeie foarte rece, detașată, poate este vorba despre o instituție. Ia să vedem noi. Ce o să te mire? Proces și judecată, da? O discuție pe care cineva va vrea să o aibă cu tine, foarte serioasă, și e ca o surpriză pentru tine. O bucurie mică, da, prin această veste și care ține și de o casă. Da? Dar totul vine ca o surpriză foarte, foarte mare. Și totul aici să știi că se întâmplă la o zi sfântă, la o zi mare sau undeva pe la amiază. Bun. Hai să vedem. Vreau să clarificăm aici cu ce nu știi tu. O inamică, da, e o persoană care pe de o parte e invidioasă, pe de altă parte e prietenoasă, da? În legătură cu banii. Da? Poate e cineva care e puțin invidios în legătură cu o sumă de bani sau poate este un prieten care vrea să-ți facă o surpriză. Mai poate să fie. E o surpriză valoroasă. Falsitate, negociere, călătorie. Hai să vedem aici în viitor. Vreau să văd cu iubirea asta, că tot nu... Sunt niște piedici. O reuniune. Ok. Aici poate apare o nouă persoană undeva într-un local scump, într-un loc drag, într-un loc special, da? Într-un moment de supărare, într-un moment de tristețe. Pe neașteptate. Ia să vedem. Pe neașteptate, ia uite, a ieșit petrecere și iubire. Aici, nu, poate e cineva care ține la tine și care îți dă un mesaj, care vrea să se apropie de tine. Și ce o să te mire? Constanță și preoteasă. Niște informații foarte bune pe care le primești, un sfat poate de la o femeie. Este o femeie matură, este o femeie asumată, este o persoană pe care te poți baza, persoana asta e foarte constantă. Deci nu se schimbă de pe o zi pe alta. Cineva căruia îi pare rău în legătură cu un sfârșit. Doar că este o persoană, poate și mincinoasă, nu știu. Hai să vedem oracolul ce zice. Pace în legătură cu gelozie, în legătură cu niște bârfe, acceptare, da? Și cineva care merge încet. Ei, aici, uite, poate întâlnești o persoană foarte serioasă, foarte sigură pe ea, care se mișcă încet și sigur. Poate este o persoană care călătorește mult. Sau este o persoană care își dorește multă stabilitate. Dar atenție aici totuși și la un dușman sau la o persoană care, nu știu, căreia poate nu-i convine un anumit lucru. Stabilitate, creștere și transformare. Cineva care trece prin niște transformări profunde, poate legate de muncă sau de casă, de familie. Poate să fie și asta. Da? Pentru că, uite, eu văd totuși succes aici pentru tine, bucurie. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc pentru că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile, iar dacă dorești o analiză pentru sufletelul tău, găsești oricând gratuit pe noua aplicație de tarot care îmi poartă numele. Te aștept cu drag acolo, oricând ai nevoie de o ghidare, te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ți-au ales piatra galbenă. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând gratuit pe aplicația de tarot care îmi poartă numele,
Este absolut gratuită și este disponibilă atât pentru iPhone cât și pentru Android. Hai să vedem numărul 2, pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Ia să vedem noi. Bun. Am început citirea, ești o persoană mai deschisă. Văd aici un rege de gheață, este o persoană mai rațională, este o persoană puternică, matură, da? Și mai văd aici o femeie cu părul deschis la culoare. Acum, poate bărbatul ăsta cam manipulează aici sau îi place foarte mult să dețină controlul asupra unei situații. Da? Dar văd multă sensibilitate, multă inocență. Pentru tine avem aici o femeie matură, o femeie din înalta societate, este o femeie sigură pe ea, independentă, e ca o femeie fatală, poate ești tu și poate așa te simți sau poate așa te percep oamenii din jurul tău, dar poate să fie și o prietenă care ți este alături sau cineva din familie. Hai să vedem ce e cu femeia asta. Poate e vorba de tine și anume ești supărat sau supărată în legătură cu o întâlnire. Mai poate să fie vorba despre cineva care poate are niște probleme cu banii sau o persoană care este puțin supărată. O bucurie de departe. Poate e cineva care, nu știu, speră la tine. Pentru că văd aici, uite, pe cineva care ar vrea să te revadă și să discutați despre ceva anume. Pentru casa ta avem un drum lung sau lucruri pe care tu ți le stabilești pe termen foarte lung. Poate ai foarte mulți oameni care sunt plecați sau oameni care sunt la distanță de tine. Poate te gândești să te muți în altă țară, te gândești să faci o schimbare sau persoane care îți vin în vizită, mai poate să fie. O veste bună, este o veste importantă, poate de la o persoană importantă din casa ta sau din cercul tău de prieteni, persoane apropiate, pentru că văd aici, uite, și o veste cu noroc. În curând avem o persoană cu uniformă sau un coleg, da, care te poate contacta. Uite, este o persoană care are un program foarte bine stabilit, foarte bine pus la punct. Persoana asta știe foarte bine ce își dorește, este foarte asumată, e foarte sigură pe ea, te poți baza pe omul ăsta. Sau organizezi ceva, mai poate să fie, în curând. Hai să vedem. În curând. Un prieten sincer, da? Este cineva care îți dă o veste bună, este un prieten sincer, un prieten de suflet, o persoană pe care te poți baza și să vedem ce zice. Da? Poate cineva își cere prietenia. Poate e și asta. Bucurie mare și noutăți plăcute. Un prieten, nu știu, îți dă o veste bună, te bucuri, poate te invită undeva în oraș sau aveți niște discuții interesante. În viitor avem eliberare, a fi singur, deci în viitor aici poate reușești să te eliberezi de ceva, reușești să rezolvi o anumită situație și atunci te simți liber, te simți bine, te simți degajat, ești în lumea ta, ești în largul tău. Ia să vedem ce e cu libertatea asta. Lacrimi, e ca și cum zici, bun, dacă ceva nu mai funcționează, pentru că aici, uite, repet, eu văd totuși o supărare privind o întâlnire. Poate ai avut o întâlnire, ați avut niște discuții,
poate a fost o discuție la telefon și uite, în viitor văd că te eliberezi de lacrimile astea sau, da? Printr-un noroc neașteptat. Da? Poate e un moment în care ești înlăcrimat, ești puțin supărat și apare un noroc extraordinar de mare. Intrigi între femei în viitor. Te eliberezi dintr-o situație ciudată sau poate este ceva ce te deranjează pe tine ca femeie, da? Pentru că totuși văd aici realizarea dorințelor pentru tine. Da? Este o problemă legată fie de o petrecere, fie de o întâlnire. Ce nu știi tu, avem aici o femeie brunetă, este o femeie foarte concentrată, foarte sigură pe ea, este de asemenea cineva poate cu părul închis la culoare, este o persoană care spune ceva, gândește ceva. Ia să vedem ce-i cu femeia asta. Ce nu știi tu? O femeie brunetă, un bărbat tânăr și un drum lung. Cineva aici care se gândește să facă un drum lung către tine. O surpriză și o tranziție, o schimbare. Și avem o femeie brunetă, un bărbat tânăr sau un bărbat cu un aspect fizic mai tânăr, un drum lung, o surpriză, o tranziție și o schimbare. Deci poate e un cuplu aici care vrea să-ți facă o surpriză sau care trece printr-un moment de transformare. Poate cuplul ăsta, nu știu, are niște probleme în dragoste. Foarte multe femei, numărul 2, nu știu. Pentru bărbați, nu știu, poate aveți prietene, colege, femei sau poate sunteți confuși, nu știu. Ce nu știi tu? Ce cu chestia asta? Da, cineva, nu știu, e supărat în legătură cu o nouă persoană pe care a cunoscut-o. Da? Și aici e ceva legat și de bani mulți. Pe neașteptate, o călătorie, o vacanță, o lună de miere, un moment în care te relaxezi, te simți bine, poate este o invitație pe care o primești de la cineva. Hai să vedem. Călătoria asta, ce cu ea? Casă străină, persoană vicleană și scrisoare. Ei, pe neașteptate primește o veste în legătură cu o persoană puțin vicleană dintr-o casă sau cineva care te invită undeva anume. Este o persoană care te dorește. Uite, poate e cineva care îți face o invitație undeva și de asta mi apare persoana vicleană, pentru că cumva încearcă să te ia prin învăluire. Pentru că este și cineva care te dorește. Și ce o să te mire? Un obstacol, un blocaj, da? Care apare. Ce e cu blocajul? Sau o persoană blocată. Dragoste sinceră. Deci e un blocaj care are legătură cu dragostea. E ca și cum cineva îți declară te iubesc, dar nu pot să merg mai departe. Te iubesc, dar nu pot să merg în altă direcție, da? Pentru că avem dragoste sinceră, ești lăudat, onorat și proces și judecată. Deci poate asta o să te mire aici, că cineva îți poate spune că ține la tine, că se simte atras, doar că e un blocaj. O veste bună. Totuși, blocajul ăsta e benefic pentru tine. Hai să vedem ce zic energiile din acest oracol. Din nou este ideea de distanță, de călătorie.
sarcină, sănătate, putere, poate e un nou proiect sau poate este o persoană puternică. Și avem aici control și schimbare. Deci aici ceva se schimbă, dar are legătură cu un drum sau are legătură cu o hotărâre pe care cineva trebuie să o ia. Văd aici o veste legată de acte, o moștenire, o sumă de bani, dar este o veste pozitivă sau o decizie pe care un bărbat o ia. Aici o să te mire o putere foarte mare, un succes, da? O persoană importantă, este o persoană sigură pe ea. Nu știu să zic că, uite, blocajul ăsta, știi ce mi-a venit acum să zic? E ca și cum dai peste cineva pe stradă fără să vrei sau într-un local undeva și apare dragostea instant. Că se întâmplă, da? Nu-i numai în filme, se întâmplă și în viața de zi cu zi. Pentru că, uite, mi-apare iubire, nouă iubire, șansă, o șansă stabilă, o șansă frumoasă, doar că, na, trebuie să fie și transformarea asta făcută ca să eliberezi spațiu, cum s-ar spune. Da, hai să vedem ce nu știi tu aici. Uite, e o femeie tânără, un bărbat matur, încă o femeie, e o adunare de oameni. În iubitul, nu știu, poate cineva vrea să facă cunoștință cu o persoană. E ca, uite, o surpriză. Deci cineva vrea să-ți facă aici cunoștință cu cineva. Poate să fie și asta. Da? Uite, avem reuniune, întâlnire. Pe neașteptate, nu știu, o veste ciudată, poate legată de muncă, poate este vorba despre o invitație pe care cineva ți-o face într-un loc. Și ce o să te mire cu obstacolul ăsta? Căsătorie și fericire. Nu știu, e ca și cum universul ăsta, divinitatea îți închide drumul pe o parte și se deschide pe altă parte. Că din moment ce ai un blocaj în față, e clar, nu poți să mai mergi pe acolo. Trebuie ori în stânga, ori în dreapta. Poate printr-o femeie în vârstă sau printr-o femeie matură. Surpriză. Și cu bani, e și cu bani. Sau cu multă stabilitate, un copil, o nouă casă. Tare interesant. Deci surpriza e bună. E bună, uite, e un soldat, adică e cineva care zice pe aici nu se trece, eu știu ce vreau, mergem înainte. Și asta poate să fie în curând, da? Surpriza poate să fie în curând, că mi-e ieșit soldatul și aici. Un cadou. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și nu uitați că dacă doriți o analiză pentru sufletelul vostru, găsiți oricând gratuit pe aplicația de tarot care îmi poartă numele. Este absolut gratuită utilizarea ei și ai link în primul comentariu dacă ești curios sau curioasă. Te îmbrățișez cu drag, o zi sau o seară cât mai frumoasă îți doresc.